Salut! Valentin de la Empire Imobiliare sunt. Astăzi vreau să-ți prezint un apartament superb cu 2 camere de comandate în zona Mărăști. Avem aici intrarea, iar cum intrăm? Dăm direct într-un dressing în care avem foarte multe spații de depozitare. Ne putem pune hainele pe urmeraș. Mai avem o încăpere aici, tot așa cu foarte multe spații de depozitare. Și acum te rog să vii după mine, pentru că vreau să-ți prezint ceva ce foarte rar vezi într-un apartament din anii 70. Este vorba despre o bucătărie cu insulă, cu niște scaune de bar foarte confortabile, un televizor drăguț, iar aici avem centrala proprie, o mașină de spălat haine, o hotă funcțională, o plită pe gaz, un cuptor electric, iar pe partea de insulă avem foarte multe spații de depozitare, din câte se poate vedea. Nu o să le deschid pe toate. Asta la o mașină de spălat vase, deoarece în spate sunt toate sistemele necesare. Avem o chiuvetă încăpătoare spațioasă. Aici avem locul pentru frigider. Acum rămâne pentru dumneavoastră ce frigider vă alegeți și sus se mai poate pune încă un raft. Ați văzut adineauri. În primul dormitor putem găsi 2 noptiere, un pat enorm, foarte confortabil. Iar aici putem vedea un perete fals care este cu bandă LED pentru o atmosferă mai caldă. Bun, mergem în al doilea dormitor, care este puțin mai mare ca și acesta, unde tot așa găsim un pat foarte confortabil cu 2 noptiere și cu un loc de televizor, care este aici. Bun, haideți să mergem pe balcon. Balconul este foarte mare, are 9 metri pătrați, în care acolo unde ați văzut deja s-ar putea pune un dulap pentru depozitare. Avem aceste leagăne care se pot pune aici și când doriți dumneavoastră puteți să citiți o carte, să vă beți cafeaua liniștiți pe un balcon încălzit, cu o priveliște spre oraș, care, vedeți, nu este niciun pic de trafic, deci 100% este liniște. Bun, haideți să mergem și în baie, care este o baie superbă. O să închid aici. Iar acum mergem spre baie. Baia este cu duș. Vedem, are un duș, o chiuvetă destul de lată, ar putea încăpea și 2 oameni, o oglindă, un loc de depozitare pentru parfumuri, pentru luminările parfumate, pentru prosoape. Avem aici și un calorifer, un WC suspendat, iar aici mai avem un spațiu de depozitare, foarte multe rafturi. Apartamentul este recent renovat, au fost schimbate instalațiile electrice, cât și cele sanitare. Apartamentul nu a fost deloc locuit. Iar acum, haideți să aflăm partea cea mai importantă, prețul. Prețul este de 139.900 de euro. Ție cum ți se pare? Te aștept la o vizionare și să-mi faci o ofertă. Ne auzim cu bine. Salut!